Legenda tricolorului, după Andrei Ciurunga. Povestea noastră s-a petrecut de mult, pe vremea când în țară se duceau războaie și lupte grele. În acea vreme a plecat la luptă și un gospodar curajos pe nume Dragomir, tată a 3 fetițe, una mai isteață ca alta. Înaintea plecării, omul și-a îmbrățișat nevasta și pe cele 3 fete, iar acestea din urmă i-au dăruit câte o amintire lucrată cu mâna lor. Fata mai mare i-a dat o batistă albastră, a idoma ochilor ei, cea mijlocie una galbenă, ca pletele sale, iar fata mai mică, Ileana, i-a întins cu sfială una albă. Ea n-a mai avut timp să vopsească batista așa cum a văzut că au făcut surorile cele mari. Dragomir a luat cu multă dragoste darurile copiilor săi, a pus cele 2 batiste colorate în câte un buzunar, iar pe cea albă, curată ca sufletul Ilenuței, a ascuns-o în buzunarul de la piept. Așa a pornit viteazul la oaste, unde s-a luptat ca un leu. Dar în cea mai crâncenă dintre bătălii, un glonț i-a străpuns inima. A căzut cu fața la dușman. Tovarășii săi de luptă, înainte de a-l îngropa după datină, i-au cercetat buzunarele cu gândul de a le duce alor săi obiectele pe care le-ar fi găsit asupra eroului. Dar Dragomir nu avea prin buzunare nimic altceva decât cele 2 băzmăluțe date de fetele mărișoare, iar în cel de la piept soldații au dat peste batistuța Ilenei, care nu mai era albă ca la început, ci roșie ca focul, pătrunsă de sângele tatălui ei. Vitejii au luat cele 3 bucăți colorate, care acum erau una roșie, una galbenă și a 3-a albastră, le-au legat între ele și le-au prins în vârful unei ramuri rupte dintr-un stejar. Cu acest simbol în frunte au luptat mai departe. Și de atunci, așa ne spune legenda, steagul armatei române cuprinde aceste 3 culori la oaltă: albastru, galben și roșu. Și sub drapelul tricolor s-a făcut și marea noastră unire.